Stai. Uite cât de mișto. Casa de chirurgul. Casa chirurgul. Aveau cum erau orașele înainte, mă. Bun, aici era doctor. Salut. Casa de Apollo. Nu știi cine era acolo. 3. Casa de Andone. De Andone? De Andone. Casa de Madrid. Casa del Principe din Napoli. Casa Prințului din Napoli. Prințul din Napoli. Unde se dă prințul? Uite. Asta e orașul. Păi ăsta e tot, da. Pompei, pianta de la Cetan. Da, ăsta e tot.